Așa, aici e locul spațiu, unde am menționat și în filmarea anterioară. Și aici e saivanul oilor, cum s-ar spune, care vreau să fac strungi în el, să-l podesc, să-l amenajez. De asta parte să stai pe timp de noapte, de vreme rea, dar și folos că saivanul a ajuns, saivanul oilor acoperișul a ajuns într-un hal fără de hal, care se milă, ca să spun așa într-un cuvânt românesc, ce jale, ce milă, în ce halul a ajuns. Când nu știu ce curaj au avut persoanele respective care au avut muntele ăsta concesionat anii următori, are dinainte, nu anii din viitor. Ca să ridice atâția bani de pe o suprafață de 97 de hectare de munte, să ridice banii ca să nu bată un cui la acest saivan. Că se vede în ce hal a ajuns, în ce situație a ajuns și ce hal a ajuns, se vede, cred că foarte bine în imagine. Să nu cureață nimic, să nu tai o șneapă, să nu tai un cacadâr, un măcieș, să bată o scândură sau un leț sau să acopere, să-l interesează ceva acoperișul animalelor care au luat bani grei, bani mulți de la APEA, de la Uniunea Europeană. Uitați cum arată saivanul, parte de la deal acoperișul pe saivanul oilor. Am fost duminică la vot, că acum a mers toată lumea și toată lumea din sat care mă cunoaște. Toți m-au întrebat cum ai putut rezolva așa ceva, cum ai putut face așa ceva, cum ai putut să urci tafurile la deal, circular să duci la deal, oameni, atâția oameni, cu mâncare, cu tot ce le trebuie ce a fost strict necesar pentru om ca să poată trăi, să putem lucra, să putem face ceva. Uitați cum arată muntele, că se vede, că se dimineață se vede cam rău.